Ce scrie pe site-ul, într-un articol de pe site-ul Playtech, postat la data de 15 decembrie 2021. S-a terminat cu Bitcoin, a devenit aproape imposibil să-l obții. De ce va dura peste 100 de ani? Să aflăm ce a scris domnul autorul articolului. Spre deosebire de alte criptomonede din piață, nu există un număr infinit de Bitcoin. Creatorii monedei au anunțat în urmă cu mulți ani că, la un moment dat, nu vor mai putea fi minate noi monede. Se pare că ne-am apropiat de acest moment. Aproximativ 90% din toate monedele Bitcoin s-au minat deja. Anunțul a fost făcut la începutul acestei săptămâni de către CoinDesk. Mai fascinant decât atât este însă altceva. Experții în domeniul cripto estimează că restul de 10% va putea fi minat în peste 100 de ani. Cu alte cuvinte, poți merge de la premisa că s-a terminat cu minatul de Bitcoin. Câți Bitcoin sunt, câți au mai rămas? Numărul maxim de Bitcoin care pot fi creați este de 21 de milioane. Dintre aceștia, 18,89 milioane sunt deja pe piață. Regretabil este însă un detaliu foarte important. Un procent important din monedele Bitcoin este inaccesibil. Acei bani se află în portofele virtuale pentru care proprietarii au pierdut parola sau accesul la ele din numeroase alte motive. Firma de analiză din domeniul crypto Chain Analysis estimează că în jur de 3,7 milioane de Bitcoin au fost pierduți din diverse motive, de la pierderea cheii de acces la moartea proprietarilor. Pentru a se atinge pragul de 90% din Bitcoin minat au fost necesari aproximativ 12 ani, primele monede fiind minate pe 9 ianuarie 2009. De atunci și până acum însă, complexitatea rețelei blockchain din spate a explodat, la fel și activitatea de tranzacționare din rețea. În consecință, restul criptomonedelor nu vor fi minate până în anul 2140. Ca o notă interesantă de subsol, Bitcoin era tranzacționat cu mai puțin de 0,1 dolari când 10% din cantitatea totală a fost minată la începutul lui 2010 și gravita deja în jurul pragului de 7,5 dolari în momentul în care 50% din totalul criptomonedelor au fost minate în decembrie 2012. Având în vedere valorile menționate, pare incredibil că Bitcoin se tranzacționează la această oră cu peste 48.000 de dolari și tot în 2021 a atins pragul de 69.000 de dolari. Ca o notă de curiozitate, să zic așa, să vedem cât e în momentul ăsta. Deci este 23, 11 și un sfert. La momentul în care fac înregistrarea asta din 17 decembrie. Să vedem cât este acum. Deci în momentul ăsta a ajuns la 46.396 dolari. Și cam asta a fost tot articolul. Deci s-ar putea ca în curând să asistăm la căderea totală a Bitcoin din diverse motive. Și cam asta este. Mulțumesc pentru atenție și ne mai revedem.